Hai, moarte, să bem o cafea. Ți-o fac cu caimac aromată. Mai leapădă-ți coasa cea grea și mantia asta ciudată. Te rog să iei loc în fotoliu. Nu mă supără dacă fumezi. După cine ești moarte în doliu? De ce tot suspini și oftezi? E foarte fierbinte cafeaua. Nu te grăbi că te frigi. Mai lasă-mi pe cer încă steaua. Dacă eu am să mor, ce câștigi? Ai venit să mă iei în persoană. Prea mare onoare îmi faci. Din toată specia asta umană, numai pe mine mă placi. Hai să-ți ghicesc în cafea. E bine să știi ce te așteaptă. O cumpănă grea vei avea, dar te descurci, ești deșteaptă. Ești tot timpul în criză de bani. Aici te asemeni cu mine. De ce să fim noi dușmani? Eu te înțeleg cel mai bine. Lumea te aplaudă de departe, în zvon de coridă, ole! Fii bună și întoarce-te, moarte, să văd după tine ce e. Acum ești captivă la mine. Am vrut să-ți arăt, draga mea, că nu-mi este frică de tine. Ți-am pus șoricioaică în cafea.